prieteni! Astăzi vom desena un pui de tigru. Pentru aceasta mi-am pregătit foaie și acvarelă, pensule. Voi începe cu cafeneu. Voi puteți face și cu creionul simplu. Iată, partea de sus a foiei, un pic spre stânga, desenăm capul. Deci centru, partea de sus a capului. Capul va fi mare. Așa, aproximativ. Aici vom desena desenăm ambele urechi odată, să iasă la fel. Așa o ureche. Aici la mijloc vom desena botul. Vom începe așa, mai departe aici la mijloc. Facem. Vom desena ochii. Ochii îi vom desena rotunzi. Mai departe în jos. De tigru stă așezat, deci se văd mai bine. Așezat, deci labele tigruță. Labele din spate, dar ele vor fi mai sus, așa se vor aranja. Deci, labele din spate. Așa, și încă coada. Ce am desenat, voi colora cu oranj. Deci un pic oranj cu roșu. În urechi ți lăsăm alb.
puțină culoare. Spate ocru, se poate oranj. Aici ochii îi voi face albaștri. Puțin alb și de făcut luciul ochi. Desena iarbe ca tigrului să fie confortabil. Sau putem rămâne în această gamă și să facem galben ceva. Așa, o zi însorită. Scrie în comentarii dacă știu unde locuiesc tigri.
am pictat astăzi acest tigru, acest pui de tigru, este un tigru mic. Dacă ți-a plăcut, pune like și te aștept și la alt episod.